Bună seara și bine v-am găsit, dragii mei. Cine vă spera că am rămas fără idei, ne cere scuze. Am comis-o din nou, boxele să sară în aer când o dăm la stop. Am comis-o din nou, boxele să sară în aer când o dăm la stop. Ne vedem la Ro Snow Fest în Italia între 10 și 16 ianuarie să împreună ursul polar. Mulțumiți? Mesaj pentru Europa. Nu suntem ciori, nu stăm în corturi, facem eforturi să ne elevăm și nu cântăm pe străzi în Viena la acordeon. Noi nu cerșim cu handicapul la vedere să facem avere și nu ghicim viitorul în palmă într-o piene mizere. Noi nu purtăm fuste florate și nu furăm din buzunare. Nu emigrăm în Suedia cu 7 copii să ne dați ajutoare. Dați vina pe noi din Berlin, din Pamplona, de Psane, Roma, mânca mea spuna, nu o să găsiți români în rulote la Roma. Noi înghețăm în săl de clasă de la 6-7